Sunt Ioana Chiringaș și astăzi o să citim cu titlul Crăciun fericit Sodor. Era o noapte de Crăciun de iarnă, cu lumânări și lumini foarte fainoase și mai foarte frumoase dintre ele și numai decât aici. Hani, trenulețul galben deschis, ca să face acolo să face niște proclamare de Crăciun. Cadourile de Crăciun, Moș Crăciun care să fie acolo și toate trenulețele mai foarte cuminți, ca să face acolo și între ele să fie cel mai mult dintre ele să ascultăm cel mai bun de Crăciun. Unde ești? Întrebă Hani. La tine, spune Camaladevi. Hani și Camaladevi au fost afară ca să face acolo niște planuri de Crăciun. Nurcehan, Gina și Lorenzo au văzut dintre ele cum să face acolo și dintre ele un Crăciun fascinant ca să fie acolo și cel mai frumos eveniment. La televizor, Hani a făcut un dans de Crăciun și a face niște colinde de Crăciun. Colindăm, colindăm iarna, Hani de preșine s-o vezi. Colindăm, colindăm iarna, ca să fie domnești. Moș Crăciun cu plete d'albe, să vedem trenulețe, să aduce cadouri multe la alte trenulețe. Moș Crăciun, Moș Crăciun, un brad frumos, să vede prin Sodor. Un brad frumos, să vede prin Sodor. Ca și cadourile de Crăciun al lui Hani, să mai vede cel mai mult pentru cumințenii de trenulețe. Alte trenulețe mai fi și în Sodor, ca să fie și mai ele pentru dieseluri și pentru motorurile tancului. Wow, câte lumini de Crăciun să fie! Exclamă Hani. Mulțumesc, spune Scandy. Hani a primit un cadou ca să fie acolo și era un pian de jucărie cu multe butoane, un ceas cu cuc, o păsărică verde povestitor de pluș și un pian electronic mai mare și mai lung. Astea sunt cadourile, spune Hani. Să vedem ce au făcut alte cadourile pentru alte trenulețe. Cadoul lui Camaladevi erau niște bijuterii și niște jucării de pluș. Acestea sunt aici și cadouri mai frumoase de tot, ca și lui Scandy îi place jucăriile de pluș. Așa să și vedem ce să uite aici, spune Hani. Ca să vedem și alte lucruri aici, a venit și Nurcehan, Gustavo, Gina, Raul, Verzuiță și Karishma. Ca să ne vadă unde este și ce mai bună, unde era ca să fie și dintre ele cadouri frumoase și bune, când ne face niște frumușenie și niște dragoste și bucurie, ca să fim ceva năsit cu globulețe de Crăciun, verzi, albastre, roșii, galbene și argintie. Să vezi acolo și un ornament tradițional, să fie o steluță de pe brad. Ca să fie și ce mai mult de acolo, dintre ele să face aici și alte trenulețe, ca să fie dintre ele. Acestuia era un Crăciun foarte frumos să fie acolo, ca să fie și un alt colind de Crăciun. Clopoțel, clopoțel, clopoțel din Sodor, să mai ieși și cum mai ieși să punem ce a zis. Acestui tren este cel mai cuminte
care este cel mai cumințenie de aici. Cu cumințenia lui Hani, acesta să fie mai îndrăgostitor, să fie cu dragoste și cumințenie și bucurie și îndrăznețe. Cu Hani și Karishma să fie acolo până la restaurant special de Crăciun, să fie să mănânci niște piurele de cartofi cu mămăliguță, orez și pui. Asta să fie și între ele și mai și aici, spune Hani. Dar vreau și niște spaghete bologneze. Ok, spune bucătarul. Bucătarul a făcut niște spaghete bologneze pentru Hani și se spune ce frumos arată Crăciunul. Dacă o să fie și el de aici un Crăciun cultural, să fie unul dintre altele mai îndrăznețe. Mai Hani și când Hani se vede acolo, trebuie să face aici pentru o vacanță de Crăciun. Și dintre ele, o zi de iarnă să fie cel mai frumos dintre ele. Cu zăpadă, cu bulgări, cu omul de zăpadă și cu fulgi de nea. Ca să fie cel mai alb iarnă, ca să fie din Sodor. Ce frumos! Exclamă Hani. Să spune ce este, ca să fie și dintre ele că o să faci acolo. Dacă este Crăciun, este Crăciun. Crăciunul lui Hani este cel mai văzut și acolo și a văzut dintre ele. A venit Paisley, Kairi, Thomas și Rosie. Și face acolo, să faci acolo cu Thomas și Rosie, să vedem și alte paracum dintre ele. Paisley și Verzuiță a văzut că acolo face de acolo niște planuri de Crăciun. Cu Karishma și Scandy am văzut de aici. Zagrid este un tren verde care vine de acolo. Lefi și Michelle și Silca și Zippy am văzut că e acolo și se spune de aici. Kamaladevi și Mary a văzut de acolo și se iese să spune. Abia și Nurcehan să vină aici cu dieselurile acolo. Shankar și Ivan că să fie de acolo cu niște santuri aici. Polly și Iris, Seruchiliene să facă acolo din desert. Letty și Crystal că să facă acolo până acolo și ele. Sheila și Gerald că să facă acolo și cu Lishana să fie de acolo într-o cabană de vară. Dar într-o zi de dimineață, Crăciunul este fascinant. Hani a trezit din nou să face acolo și dintre ele să fie cel aici. De mult, Crăciunul este fascinant. Crăciun fericit, Sodor!